No, that's a good one. Spre viață sau spre chin.
Sau spre adâncul întunecos, spre veșnicie, sus sau jos, spre infinit, ești pregătit să zbor, când ceasul va suna. Ești pregătit să zbor, când El te va chema. Ești pregătit să nu, acum e timpul potrivit. Întoarce-te și tu, ca să fii mântuit. Dumnezeu, care e bun și iertător astăzi, într-o zi,
va fi cel mai mare judecător. Cel mai drept și va judeca cu dreptate. Și dacă Domnul Iisus astăzi, care este mijlocitor înaintea Tatălui pentru mine și pentru fiecare dintre noi, stă cu brațele deschise și te așteaptă să vii la El. Într-o zi nu va mai fi cu brațele deschise. Atunci va fi cu degetul acuzator pentru fiecare dintre noi care n-am vrut să credem niciodată că poate în jertfa sa sfântă să ne ierte și să ne mântuiască. Nu vor merge oamenii în iad pentru că au păcătuit. Vor merge oamenii în iad pentru că au refuzat categoric și în mod repetat să accepte oferta de salvare a lui Dumnezeu. Vine un prieten și îți face o ofertă să te ajute. Ai de lucru pe când. Și știi că nu poți să termini. Că se gata sezonul și tu ești în urmă tare. Și vine și spune, vin să te ajut. Nu am nevoie de nimic. Așa, din dragoste pentru tine și pentru că vreau să fiu de folos, vreau să te ajut. Ce faci? Du-te, domnule, și te culcă. Dar te-am chemat eu. Lasă-mă în pace, voi reuși eu. Și nu reuși. Așa face un om. Un om chipzuit acceptă, nu-i așa? De aceea ne-a dat Dumnezeu înțelepciune. Și în seara asta spune Dumnezeu împărat. Îți pun în față oferta mea. Viață veșnică. Ce vrei mai mult? Domnul să ne dea multă înțelepciune. Amin. Să-L alegem din seara aceasta ca Domn și Mântuitor. Și îndemn pe fiecare care n-a făcut pasul acesta să-L aleagă cu Domnul. Am înțeles că ați avut azi dimineața sau ieri? Mâine? Mâine. Nu, botez. Mâine seara botez. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Că mai sunt oameni aici pe care s-a îndurat Dumnezeu în Hidișel și poate alții sunt din alte părți. Dumnezeu încă mai mântuiește. Dar tu care nu ești mântuit, ce faci cu viața dumneavoastră? Ești comod așa cum ești? Domnul Iisus este gata să vină. Și evenimentele din jurul nostru ne arată asta așa de clar în fiecare zi. Ce-ar mai trebui să facă Dumnezeu în lumea asta ca să se trezească omul? În Australia le dă incendii și arde tot continentul. Și oamenii mor mulți, sunt păcatele lor. Că nu vor să se întoarcă la Dumnezeu. De alții se atinge Dumnezeu și cu câte o boală și nu vrea să se întoarcă. Că zice că e întâmplare, nu e mâna lui Dumnezeu. Nu-i așa? Dar Dumnezeu îți vorbește în seara asta. Și în seara asta, așa cum a spus, cu dragoste și cu dorință fierbinte în inimă, Dumnezeu vrea să te mântuiască. Aleluia! Și cu piciorul și în seara asta. Spui, n-am nevoie, Doamne, las că mă-i pocăi la anul. Las că mă-i pocăi altă dată. Că acum spunea tânăr și am prea multe afaceri. Știi că cu Dumnezeu nu poți să te joci așa, Doamne, stai după mine. Dumnezeu îți face ofertă, dar s-ar putea într-o zi să nu-ți mai vorbească deloc. Doamne, e milă de noi. Amen. Toți anii mei din trecut, fără tine, i-am trăit, spune poetul acestei cântări, Dumnezeul meu iubit. Dar acum, acum, astăzi, aici și acum, eu mă întorc la tine cu dorința sufletului meu și te rog din inimă, Stăpâne, ajută-mă să te slujesc mereu. Doamne. Fie binecuvântat, Domnul. Ajută-mă
să slujesc mereu. După ani ce-o trecut, pace în suflet n-am avut. Îmi pare așa de rău, după ani ce-o trecut, pace în suflet n-am avut. Dar acum eu mă întorc la tine, cu dorința sufletului meu. Și te rog, inimă stăpâne, ajută-mă să slujesc mereu. Și te rog, inimă stăpâne, ajută-mă să slujesc mereu. De ce ești așa pierit
și te joci cu a ta viață. Nu mai sta așa orbit de a de credințe în ceață. Nu mai sta, nu mai sta cufundat în amânare. Nu mai sta vinovat să îți dai sus iertare. Nu mai sta, nu mai sta cufundat în amânare. Nu mai sta vinovat să îți dai sus iertare. Ceea ce ne-a dăruit El, să punem acea parte care noi spunem că este partea Domnului. Și zic că de pe acum Domnul să vă binecuvânteze, să mulțească, să răsplătească puținul vostru în care ați contribuit în ce privește lucrarea lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. După momentul acesta, o să rog toți copiii aceștia mai mărișori care ne înțeleg să rămână cât mai aproape de părinți, să stea cât mai mult la locul pe care și l-au găsit, pentru că va urma predicarea cuvântului Domnului. Dacă momentele acestea de mișcare în timpul cântării au trecut mai neobservate, acum vrem să-L onorăm pe Domnul, ascultând cu toții, cu mare atenție, cuvântul Domnului. De aceea, în timpul predicării, în afara acestora mici mișcare, oricum nu ne înțeleg, dar pentru ceilalți rămânem acolo unde suntem, pe lângă familie, pe lângă părinți, și Domnul să ne binecuvânteze în privința aceasta. Amin. Să cântăm în timpul strângerii acesteia câteva versete dintr-o cântare.
Slujitorului Moise, robul meu Moise a murit. Acum,
Scoală-te, treci Iordanul acesta, tu și tot poporul acesta și intrați în țara pe care o dau copiilor lui Israel. Orice loc pe care îl va călca talpa piciorului vostru, vi-l dau, cum am spus lui Moise. Ținutul vostru se va întinde de la pustiu și Liban până la râul cel mare, râul Eufrat, toată țara hetiților și până la marea cea mare, spre apusul soarelui. Nimeni nu va putea să stea împotriva ta cât vei trăi. Eu voi fi cu tine, cum am fost cu Moise, nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi. Întărește-te și îmbărbătează-te, căci tu vei da în stăpânire poporului acestuia țara pe care am jurat părinților lor că le-o voi da. Întărește-te numai și îmbărbătează-te, lucrând cu credincioșie după toată legea pe care ți-a dat-o robul meu Moise. Nu te abate de la ea nici la dreapta, nici la stânga, ca să izbutești de tot ce vei face. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta, cuge-te asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Nu ți-am dat eu oare porunca aceasta, întărește-te și îmbărbătează-te? Nu te înspăimânta și nu te îngrozi, căci Domnul Dumnezeul tău este cu tine în tot ce vei face. Amin. Amin. Vă rog să vă așezați. Dragi frați și surori,